Și bine ați la un episod. Astăzi filmăm Răsănat Mafiuțile împreună cu Lau și da. Suntem aici în mină, am strâns un picou, hai să facem niște torțe și Lau și-a început o schemă a casei lui, off camera. Da, chiar bă, dar Mihai nu intră. Bă, nu, Mihai nu intră acum. Da, o schemă a casei mele și o să mă aduc să... Ok, avem niște aeren aici în mină. Dar după cum știți, episodul trecut... A tăiat lemne Lau, da. Adică, Lau, știi că poți filma și tu dacă e. Știu. Dar nu filmez că n-am cu ce. Bandicam ceva. Că Frepsul mi se pare chiar stupid. De episodul trecut am făcut ce am făcut. Da, off camera a început să facă această casă, asta e casa lui. Dar el a pus sandul ăsta să se ferească de zombală, de scheleton. Da, și o să pun geamuri. Lau, tu ce erai? Tăietorul de lemne. Da, Da, tăietorul de lemne care n-are topor. tăietor manual. Da, mă duc să tai ceva manual ca să-mi fac și acoperișul. Și vouă nu vă dau. Hihi. Știi că ai zis că dai. Știu. Trebuie să dai box. Păi, Dar chiar bă, cine se ocupa cu ferma? încă nu avem. N-avem fermă? Nu, deci hai, eu mă ocup cu mineritul și ferma momentan și tu te ocupi cu construitul și cu tăiatul lemnelor. Cu construit într-un fel pentru mine. Ziceam că vreau să începem o schemă a orașului un pic. Știi? Da. Și vânătorul de animale cine să fie? Tu ești cu ăștia de construit și chestii din așa. Da. Tu ești și tăietorul de sand, știi? Se poate tăia? Tăietorul de sand, da. Bă, se poate lua manual. Ok, acum stai să îmi fac și eu un pickaxe de cabăl. Știi, eu sunt cu chestii din așa de explorat. Da, ok. Mă reîntorc în mine să fur minereul. Poți să-și căulăm Fortnite. Nu? Îmi pui și mie. Stai că iau coul acum. Stai că... Se minează. Da, am pâine. Cum? 7 bucăți. Am 7 bucăți de pâine, 21 de potato-uri și 60 de seed-uri și 32 de cartofi. Da, mi le dai mie că eu sunt cu agricultura. Agricultură. Bă, ce parcurs face Bogdan. Da, își ajunge 7 couri. Da, da. Să pun asta așa. Ok, asta e casa lui Lau. Nu o să fie chiar așa de simplu. O să mai fac eu chestiile aia. O să fac ca la cealaltă brează, cu o casă așa micuță, dar
să fac un fel de subsol foarte mare, înțelegi? Da. Opa, iron. Trebuie 12 cent. 12 cent, doamne, 12 glass. Bun. Nu să mai fac unelte? Bă, unde ești? La mine. Îți văd numele. Da. Bă, tu nu vezi iron-ul. Hai că... Care iron? Arată așa iron. Stai, lasă să mă duc eu să iau. Ăsta de aici. Hai, du-te și explorează tu. Că le prăjesc eu și le împart așa, egal. Mersi pentru crafting table, fac și eu niște pâini. Ce? Făcut pâine. Bă, stai, bă, lau. Lasă că le iau eu și le împărțim egal. Și mai bine. Bă, da, tu mă auzi? Nu. Da, ok, am încercat și eu să fac ceva organizat. Da, uite pe ăsta! Pe cine? Hai. Pe cine? Da, și acum te super că... Da. Fura și iron-ul din furnace. Fac eu lau! Ce iron din furnace, bă, ești nebun? Ce pot să iau iron în furnace? N-am. Iron, furnace-ul de afară nici nu umblai în el. Ok, înseamnă că... Înseamnă că... Nu știu. N-am pus eu, că mi-am amintesc că am pus. Te uiți pe video. Lau, ai luat cumva tu iron? Da, 9 bucăți, dar nu neprăjite. Ok. Le dai să le împărțim sau le păstrezi numai pe ăștia 9? Nu, le dau să le împarți, dar așteaptă un pic. Să spargă, să spune. Păi dă-le să le prăjesc. Așa. Dar nu stai cu mine o vreme, că până să faci și tu casă. Oh, Păi da, mi suntem mănânce zombie. mănâncă ei pe mine, ce? Eu îi mănânc pe ei. Aoleu. Acum dacă ești tot tăietor de lemn, dăm și mie lemn un pic. 2 bucăți dacă vrei și 4. De fapt asta că n-am nevoie. Ia. Aveam nevoie de crafting table. Să-mi dai și mie. Da, deci Iron trebuie să adun totul cu 2. să-mi fac sabie. Ok, asta să se bubuise. Glasul până aici. Bogdan versus Enderman. Enderman nu pâinii. Da, se aude. Oh, un arc! Vai, un arc! Ajutor! Bogdan, Bă, uite-te, mă fugărește un zombie cu...
E un zombie pe o găină. What? La o... Ah! Mă omoară. Eu disai să stai aici. Dar sunt corigos, nu șmecher. Crezi că te fugărește. Știu. Să mă uit la geam. Tot de ce crezi că fug? Vedem și eu. Ei, salut, Buggy! Bună! Bună! What? Lasă să-mi iau eu aici. Parcă era fără teleport. Bă, am zis că avem voie. Rip. Intră la mine în casă. Acum hai pa. Ia, Buggy vs. Enderman, versiunea a doua. Eu te-l văd pe ăsta, nu-l vezi aici. Mâncați-ar furnicuța. Spam, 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 dă-i la imereală. Bate-l! Uuuu! Na, revenge. 23. Eu am arc. Păi stai puțin. Păi înseamnă că eu trebuie să-ți dau cu unul în plus. Da. La un vino aici să-ți dau iron, nu? Man, ai un băț sau lemne. Nu mai contează. Nu, eu nu prea am lemne. Am numai un lemn. A? Am numai un lemn. Mie îmi trebuie bețe. Dă-și mie bețe. Goodbye, Rao. Unde te duci? L-a furat mâncare. Explorez un pic mapa. Oh my god, creeper explodează. Bogdan omoară iepure. Am văzut Enderman-ul. Ajutor, bă, Buggy, nu aș aici. Păi eu explodează. Păi nu mă, să-mi dai bețe. Vin și eu, dar dă-mi bețe. Nu, nu dau. Păi, atunci o să mor. Păi stai că mă reîntorc eu. Dar nu. De fapt nu mai contează, că acum mi-am mintit că e cu jobul și cu șetul, tu ești minerul. Deci nu-mi trebuie pickaxe. Tu fă toporișcă. De aia. Nu-mi făcui toporișcă. Ce? Nu-mi făcui toporișcă. Mamă! Sunt vreo 5 scheleți în jurul meu. Pac! Am numai unul de omorât. Ok, se zice că n-a dat la o comandă. Nu știu atent, avem acces la TP și TimeSet Day și dai pe normal. Nu. De ce? Avem acest mai la TP, hai. Acum nu mai folosit TimeSD-ul. Auziși? Păi ca să fie corect, hai și fără TP. Ok. Dacă vrei, hai fără TP.
Bă, Da? găsi un templu. Ok, stai. Da, n-am voie la tot. Hai, sau lasă, mă. Lasă să avem voie la tăpă. Ok, hai că avem voie la tăpă. Hai, dă. Lasă-mă, pam. Eu sunt explorator, eu sunt șmecherul aici. Cine ar fi de față? Eu mă duc unde... găsi ceva. Știu eu șmecheria. Vezi că e TNT. Știu că e TNT. Și... Nu călca. Păi, opa, horsa Oh, și niște iron. cât iron ai? 5. 11. Mai împărțim? No. Dar răutăciosele. Păi, cât trebuie? Păi stai, dacă tu ai 11 și eu 5. 8 fiecare. Și cum le împart, ție trebuie să-ți dau 3. Da. Hai, vină acolo. Și cât aur ai? 0. Și am 3. Și n-aș în horse armor. Așa. Bonus. Că eu am diamond armor. În sfârșit și am o chestie. Da, aici a explodat un creeper, nu? No. Ba, hai să furăm cleiul, că ne va ajuta la construcții. Că eu speram să găsim un biome de clay, știi? Da. Uite că găsirăm un templu. Și primirăm și iteme. Nu știu, cred că e cea mai bună mapă pe care o am până acum. Cât clay ai? 19. 21. Fac acum. 20. Cum îl luăm pe ăsta? De pe podea. Așa frumos. Noroc că Minecraft-ul ăsta, dacă cade un item pe jos, se duce la tine, știi? Da. What? Vine un pic. Mi-e frică să aflu. Dă-te pe la mine. Ce? Vezi? Tu vezi copacul ăla? Ăla. Ce frunze sunt ăștia? Că eu le-am mob de la texture pack. Ăștia de aici. Ăștia? Da. Verzi. Nu, ăștia. De aici. Asta. Da. Verzi. Mai Da. închis. Da. Mi se pare. Băi, hai să mergem. Eu am rămas cam fără mâncare. Hai să mergem să mai explorăm un pic și după. Sunt Te duc. nevoie să mănânc ceva. Mănânc asta. Mănânc carne de iepure. Sigur e ceva după pădure. Da, deșert. Nu, pe aici. Mama, dar tu vezi că avem aproape tot felul de copaci. Eu luai 3. Momentan avem 3 feluri de copaci. Eu vreau să ies de... Opa, am găsit 2 câini. Dar n-am oase. Eu vreau să ies... Ba da, am oase, ia vină la o... Vrei un javlete? Da, vreau. Vino aici. Dă tu pufă ceva. Oh my god, ce e după? Eu sunt nevoie să mănânc morcovi. La vino aici să-ți ții un javlete. N-am niște oase. Și nu, să nu-mi cer să-mi furi javletele, ăsta e al meu. Hei, javlete. Javlete. Dacă îți dau carne, vrei? Oh, îi dau cărniță.
Hai, javlete. Noi trebuie să... Stai să... Bă, javlete! Aoleu, bă, meu e îndrăgostit! Nu pot să-i dau cartofi la javlete, Rotten Flash își place. Da. Îi place Rotten Flash. Arată cumva inimioare? Da. Ia, adu-l încoa. Adu-l încoa. Javletel. A Am făcut copii! Nu fugi, copile! Ia oase, ia oase! Oh, ce drăguț! Am făcut copii! Bă, am făcut copii! Zisei să nu le dai. Și să nu le dau. Trebuia să nu le dăm de Rotten Flash. Că dacă aveai inimioare... Oh my god, după mine să Așa, pe vacă! Hai, jablete, pe vacă! Vezi, eu cu jabletele mele omor în vaci. Băi, vezi că trebuie să o luăm în altă parte, nu pe acolo. Ok, în ce parte vrei să o luăm? Ne-am pierdut de casă. Ba, nu știu drumul. Bă, tu vezi cum merg Să nu cadă în groapa asta că eu mor. piticania. Ia. Aproape murea copilul. Știau, născut și după aceea să moară. Trebuie să facem o curte. No, eu îi țin în casă. Și după când o să fac. Ne apucăm de construcții. Da. Hai să ne apucăm. Păi da, avem noi. Să că nu mai știu. Asta e al meu. N-ai și tu niște cărniță, că îți place cărnița, cred. Bă, lui îi place Rotten Flash-ul. Da, ăsta îi place Rotten Flash-ul. A, nu mai prea ăsta Rotten. Nu te lua! Vii. S-a lovit, da? Da? Ia nu. Hai veniți după mine. Ăla că în groapă. Da, văzut. Ai grijă pe unde o iei. A, uite încă... Bă, nu te duci acolo, ești stupid. Gata. La mine în casă se duc ăștia ai mei. Ai tăi stau afară. Hai, veniți înăuntru. Și Hai, mă. Așa, hai, vino. Băi, cuțu. Stai mai jos. Te bag în casă cu forța. al meu stă și se uită la priveliște de la grijă. Unde e al meu? Bă! Ca așa, vină încoa. Da, bă, vină încoa. Vină după mine. Hai, stai aici. Ia, Lau, vino aici să vezi ce idee. E bine, știi de ce? Ce faci? Un fel de drumuleț. Și aici să fie o mică străduță. Știi? Cu stău. Da. Momentan face cu ce putem. Ok. M-a luat foamea. Bă, da, Da. eu vreau să fac o străduță, străduța asta. Și în față să fie un hambar, unde să-mi țin eu căței sau și toți. Nu știu, un loc în care să țineau animale. Și să furăm vaci și chestii din ăștia. Ia să vedem media. Și aici punem cabel. Aici. Da, sau ceva mai șmecher. Da, e frumos, dar trebuie să închid ușa să nu... Ia
mi-a venit ei. Lau, ai Golden Horse Amor? Da. Da, încă unul. O, ce intrare modernă are Lau. Acum eu cu javlețelul meu o să batem toți mobii. Da, deci trebuie să lucrăm pe noapte pentru că nu avem pat pentru amândoi. Dar chiar, bă, tu nu ai lână. N-am. Nu, ce cuțit. Ai, cum ai... Știi că dacă îi dai de mâncare ostuial mic, o să crească. Da. O să crească. Ia uite ce casă. Javlete! Dar chiar, bă, stai, bă, că aveam aer în bă. Fac și eu din ce pot. Gata. Gata. Și i-am le destapat. Ce? Bă, nu pleca de nebun, vino aici. Bă, dar chiar, torțele, avem torțe. Cum naibii se făcea torsa? Bă, am uitat cum se făcea torsa. Bughi, cum se făcea torsa? Oh, nu, îi place carne. Bughi, Da. cum se face? I-am făcut loc unde să stea câinele. Că eu mă bag cu mobil. Și câinele meu scoate inimi. La o... Da, Mi-e frică. spate. Pe el? Javlete pe el. Bă, man, dar cum naibii se făcea, bă, torsa? Așa, mă. Bă, cum se făcea torsa? Stick și col. Păi da, dar unde? Cum le pui? Jos stick cu sus colul. Da, Mai așa. la- Să nu mai știu cum se... Oh, nu, cred că o să moară câinele. Oh, nu. Nu, Creeper prost, nu mi exploda câinele. Am închis să dau sunetul mai tare. Ua! Dădui câinele meu. Iartă-mă, bossul Achille. Mihai. Așa să fii. Să crezi că n-am făcut intenționat, îți dau morcov. Nu vrei morcov. N-am un greu. Nu vrei greu, că nu ești vacă. Fac. N-am un stick. I-a plăcut stick-ul. De ce se auzi un creeper? Ce a explodat creeper-ul? Nimic. Chiar nimic. Păi chiar nimic. Un pic mai departe de casa. Da, acolo. Tu ce level ai la XP? No. Așa, mă păzește coțurache. Vino, iepure, nu mai fugi de mine. Că și așa te omor. Nu vreau să... Fail.
Câte bonuri ai? Hmm? Câte bonuri ai? Câte ce? Bonuri. Bone. Aha. 0. Oh, un enderpearl. Cred că Rip Village. Păi? Ah. Nimic interesant. Creeper explodatus. Și da. A explodat doar o casă. Da, doar un am uitat. Și fur stone slab-urile. Și încerc să fur esențialul de aici și câinele meu face parcurs. Și am rămas fără spațiu. Mă omoară. O să fiu rip. Boogie? Da? I am rip. Ai vorbit, papa. Mai am 2 fucking inimi. Merge cu un IV. Fugi. Dar îmi place că ăștia s-au bazat cam... Ăștia de la Vil s-au bazat cam prea mult pe stone slab-uri. Na, ia. Ai stone slab-uri? Da? O să-mi dai. Cu grămada. Dă-mi. Păi vino. Păi nu pot, că mai am 2 inimi jumate. Atunci așa. Oh my god, am un enderpearl. Și eu. Unde e câinele? Eu am un arc. Bă. Am crezut că am un... Că începeam să plâng. Nu! Ce? Ce spune că am decât un câine pe cale de moarte din cauza unei explozii de creeper în fața câinelui? Știți că am dat și o sabie peste bot? Rip câine. Încă mai trăiește. Să zice mersi. Bă, de ce e și rătompiți ăștia? Uite ce două îl micu. Oh, flăcău! Ok, hai să terminăm episodul. De fapt vreau să văd cum câinele meu fugărește un schelete. Așa, mușcă de fund. Pac! Deci cam atât a fost acest episod. Eu vă spun Bogdan, bye bye!